Cine-i bea, mă? Așa vede camera, Ba, facă-ți bea și acum, dă-mă dracu. eu nu știu, eu nu știu. Bine spus. Ia uzi, bă. Te am odată. Și băi, portacii mei. O bătrână cu rouă în picioare, pe urme de cărioare, o prea mâncoieniță, Ia-mă pe din fântâniță. Ia-mă și pe mine, hai. Cu rouă în picioare. pe urme de cărioare, o prea mâncoieniță. Finule, mă, ce asta, mă? Ce-i asta, zi? Ce pomană tu de Doamne, iartă-mă, ce-i asta? Băi, nuntă sau botez, ce-i asta? Nuntă, băi! Ca și cureaua lângă, iauzi, ce bărbați vai sunteți încă, Ei, la primul și voi. mai ducem, mai avem putere, că nu-i problemă. Când ne-o lăsat, trage-ne ea. Luăm Viagra, luăm de-astea, antibiotice de-astea luăm, nu? Mușcă și culeaua late e melodie de oameni cu capul pe umeri. Italianule, șmecher mai ești acum. Na, deja o dai în bășini. Stai cu minte că nu te caracterizează. Hai, mă rog, nașule. Să trăiești, finule, Doamne ajută. Ce bărbat am fost odată. Până primul și voi, Ăla-i, bărtacii mei, ăla-i. ca și cureaua lată, ce bărbați deocamdată. Până primul și voi, bărtacii mei. Hai, Sarvau, ia uzi, ascultă pe asta.